La standul 1, Neața. Am văzut că ați avut o captură, nu? Parcă. Nu. N-ați avut? Nu voi? Nu uitam în altă parte. Standul 2, pardon. Standul 2. Familia Broșban. Tatăl cu fiu, nu? Sau? Da, Tatăl cu fiu. Așteptăm mare captură. Așteptați marea captură. Vremea începe să se încălzească. Trebuie să înceapă. Păi, ce să vă zic? Fir întins și Mulțumim, Doamne ajută. Doamne ajută! Bună dimineața! Stăm la standul 3. Cum merge? Ați luat? Avem un sac deocamdată, Un sac, un pește mai mare, nu? un pește mai mare, de peste 5 kg. Peste 5 kg. Felicitări! Pare că sunteți până aici singurii care ați punctat. Momentan, categoric. Începe să se încălzească. Asta așteptăm și noi. Da. De că dimineața pe la 6 când m-am trezit eu era mai cald. După aceea pe la 7 și ceva a venit un frig de... Da. Ce să vă zic, fir întins și aștept să mă sunați pentru extra cântare. Sigur. Suntem la standul 4. Echipa CMB. Nu? O salutăm. Bună dimineața. Cum merge? Încă îl căutăm. Încă îl căutați, nu? Nu s-a luat nimic încă, n-ați luat nimic? Nu, nici A luat standul din stânga, a luat un cinciar. S-a mai încălzit și vremea. Ce faci, domnule Eduard? Cum merge? Îl așteptăm Îl așteptăm, nu? Îl căutăm încă. să vină. Trebuie să vină. Extra cântarele. Doamne ajută. Nu intri în primele echipe acolo, parcă îți vine să le lași pe gârlă. Așa e. Da. Ce să vă zic, standul 5, fir întins și Mulțumim. să ne anunțați pe grup la extra cântare. 10 kg la feeder. Doamne ajută, știm. Doamne ajută, 25 de kg la tunel, La să nu cantitate. depășiți tunelul. Cum se numește? Iar îmi scapă. Tulumba. Tulumba, Tulumba. Fir întins. mulțumim. Șeful, vreau o poză cu tine cu un crap ceva mai mare decât tine, da? Da, Neapărat. Până plecăm, trebuie să facem poza, da? da. Ok. Obligatoriu. Neața. Suntem la standul 6. Avem în acțiune pe Coruț care recuperează și bineînțeles cu domnul Dan care și-a lăsat soția la muncă și a venit la pescuit. E mare pasiunea, nu? Da. Mare pasiunea. Și bineînțeles, de ce vă ascundeți, domnul? Avem și tribunele lângă noi. Nu-mi place. Galeria. Cum merge? Merge pe jos. Cum merge? Pe jos? Pe jos? Să nu spuneți că n-aveți niciun pește. La sac. N-aveți? Încă? La sac n-avem. N-aveți? La sac, dar La torumbă, da. La torumbă, da. Oricum s-a încălzit vremea, Așteptăm ceva. o să... Coruz, nu se frică așa? Acuș mă îmbrac mai gros. Ce să vă zic, fir întins și Mulțumim, Hai. mulțumim. e un stand bun, nu e rău. Am de bun. Ne apropiem de standul 7. Bine ați venit, domnul. Bine v-am găsit. Ce faci, pescuiește date cu 20, ce faci? El face drill. Face drill-ul, da? E decât Runner pentru drill, nu? Da. Doar ceva de genul ăsta. Cum merge? Ați luat ceva? Nimic? 3 Da? ciortani 3 ciortani. și un caras. Un caras. Așteptăm să-l Văd că aducem pe barcă. ce puște prima parcă. E pe la ea pe acolo. Parcă. Da. Se încălzește acum și deja... Să vină la mâncare. N-ați văzut, dimineața era destul de cald, pe urmă s-a lăsat toată rece de... Da. Am zis că nu e adevărat. Am dat E, drumul la e. buterie, în bucătărie. Ce să vă zic, fir întins și Mulțumim.
Ne vedem pe podium acolo, te aștept pe podium, da? Da, da. Suntem la standul 8. Bună dimineața. Bună dimineața. Unde îl avem pe nimeni altul decât domnul Filip Florin. Bună Noi dimineața, suntem- domnul Filip. Suntem învățăcei. Noi de-abia Învățăcei, da. De la Crap am trecut și la feeder. încercăm marea custare. Adevărul e că la Crap anul ăsta a mers bine, nu? A mers bine. Și anul trecut și anul Și anul ăsta. trecut și anul ăsta. Da, și anul trecut a mers bine. A mers bine. Eu cred că v-am dat startul de pe standul 14 cu nădirea aia cu poruncul Cobra. De acolo a plecat tot. Da. Acum să vedem. La ne- feeder. Deocamdată E frig, e rece, de-abia acum începe să se încălzească. da, Să s-a vedem. încălzit mai mult în capătul bălții. S-a încălzit mai mult, și peștele stă pe acolo, e apă mai adâncă un pic, dar o să plece, pentru că se ajunge la 28 de grade azi, așa că Să sperăm. nu cred că... Să sperăm. Momentan noi învățăm pentru prima oară să vedem că e. E foarte bine pentru Da, bună ziua. turneu. Bună ziua! Sunt de vorbă cu Florian. Florian. Da, Filip prima și dată Florian. când vin pe baza asta. Prima dată? Prima dată când vin, n-am fost niciodată. Am fost pe alte cu bălci, la Bila, a 2, unde a fost Și numai concursuri. pescar de feeder sau și de crap? Am și de crap, pescar de crap da. și de... Acolo la Bila 2 am fost la crap. La crap, la Bila 2, da. Și a fost greu. E greu, s-a prins pește bine. Se prinde, Da, Bila prins are, acolo. dar distanțele Are sunt foarte distanțe mari mari, pe, da. pe Bila. Pe Am prins chiar distanța aia, pe ce stand ai 270. fost? Pe 2, pe 3, pe 4? Pe 4. Pe 4, da. ai Și dat pe distanță 4. mare. Ai distanță mare, da. Nu, dar l-am găsit la 110 metri, i-am prins. La 110 metri am început să dăm de el. Ideea e că acolo merge pe sus, se întoarce pe undeva. Da, cei mai mulți erau pești au fost în zona unde e apa adâncă, spre baraj. Spre baraj. Aia e da. mare. Fiecare Asta a baltă fost. cu specificul ei, ca să zic așa. Dar Oricum nu s-a tot prins timpul peste stă peștera 100, vreo acolo. 30 de Se plimbă. kilograme, 140. Ce să vă zic? Așteptăm aici să vedem ce se întâmplă. Sigur. Fir întins, Mulțumim. vă așteptăm și la un concurs de crap aici. Vă postez că Filip să fim colegi, o să mai vedem. are cantități impresionante prinse aici. La anul. An. Da. Are... Deocamdată să învățăm cu feeder în toamna asta și vedem după aia. E frumos și cu feeder. Deocamdată n-am prins nimic. Logistica e mai... E mai simplu. E mult mai simplu, te pregătești în maxim 2 zile și gata, la crap te cam pregătești o săptămână înainte. Corect. Fir întins. Mulțumim frumos, săr. Și iată ne și la standul nou. Opa! Vă Bună salutăm cu respect. dimineața! Bună dimineața! Avem ceva? Nimic deocamdată. Aoleu! Nici n-am văzut trăsătură. A luat 13-le, a luat în păvață, se pare că nu încă n-a început să... Da, aia... Îl chemăm acum. Trebuie. Vedem mai târziu. Oricum, o echipă cu ștate vechi pe Cenușaru. Păi dacă peștele nu cooperează, Da, asta e... până la final mai avem. Mai avem până la final. Mai avem. Ce bine a căzut. Ce să vă zic, fir întins și Doamne ajută. Doamne ajută. vedem pe Mersi. podium acolo sus. E drum lung până acolo. Se rezolvă, se face repede. Odată luați viteză. Știți cum e Cenușarul? Da? Odată își dă drum. Iată-ne și la standul 10. Familia Olaru. Domnul George, schimbați-le că stau de mult așa. Da, da. Mai avem un pic până sună ceas. Mai un pic până sună ceas. Mai avem puțin. De acolo domnul Buga e în activitate. Încercăm de fapt să Se avem pregătește activitate. pentru Încearcă, da. turneu, pentru următorul concurs. Nu te dor ochii de la vârful ăla? 2 zile l-am visat. Îți dai seama. Mai schimbăm privirea. Uite, vedem Mai- rățuște. Și atunci atrage. Da.
Așa sunt. Îmi place de Filip Florin, care are saci, n-are tulumbă, că n-a apucat să-și cumpere. Și zice că Edi, am acolo, pe aia pus senzorul, dar n-are baterii, să vii să vezi că n-are baterii, ca să nu zici că folosesc. Sunt la început și se pregătesc pentru turneu aici, că să-și cumpără. Deocamdată n-au niciun pește. Anul ăsta și anul trecut Filip la Crapă, Balta aici a făcut, are ceva concursuri câștigat. Păi și anul ăsta are câteva. Și anul ăsta, da. Dar a zis că vrea să încerce și feederul. Ce să zic, băieți, câți pești? Avem pești? Avem pești, nu? 2, a. Aproape 2, că al doilea. 1,5. Un la cântar acolo. Da. E întins și mai ai timp. E timp. Odată se urcă peștele pe voi, cum e cenușar. Da, așa e. E întins. Mulțumim. Bună dimineața, standul 11. Nu știam cine este pe grup, Santinel. Bogdan Florin. Avem și noi 3 pești. Aveți 3 pești, felicitări, bravo. Și unul la judă. Ceva de extra, nu? 90 90 kg. Nu. Pregătire mare. Uitați-vă ce e aici. Avem pe aici tot felul. Tot felul de... Peleți, nadă. Bogdan, un veteran al bălții, cenușarul. La cât mai multe concursuri. La cât mai multe, la anul să fie și mai multe, de Doamne feeder. ajută. La turneu te-ai înscris? Ba da, pe Ești 10 înscris, parcă, nu? Da. noiembrie. 11, 10, 11, fac 10, unul 11, de nar. unul dintre ele, da. Da. Să fie mai rece atunci, dar Vom vedea noi. vom vedea, ne Atunci descurcăm. mai putem să intrăm în apă, poate apa mai mare. Păi mai crește, în fiecare zi crește apa. Cu toate că nu plouă, chiar a început să crească, E nu? vorba de puțul care s-a făcut acum, Am care înțeles. merge permanent, are 21 de metri cu pe oră, Oho, e ceva. deci ridică ușor. A fost mult și în spate și pământul suge foarte mult, că a Păi fost secetă mare, a fost ce mare. dar Nu văd începe să crească. Pe acolo nu plantează nimic, nu se plantează nimic pe aici aproape. Da. Ce să zic, fie rândiți băieții. Doamne ajută. Și ne vedem Multă sus sănătate. pe podium acolo. Să sperăm. E cu cervul carpatin, v-ați de frumos. Suntem la standul 12. Cum stăm? Deocamdată prost. Aolo. Deloc Foarte sau prost. s-au prins A ceva? luat colegul o ciortănică atât. O ciortănică doar, nu? Eu luat un cer. Bine el, mai încolo. Bine, nu și-a dat încă drumul pe alta. S-au mai ciupit așa, dar nu... Încă nu trebuie, nu? Nu, încă nu e... E și foarte scurt concursul, dar până la ora 4 Mai e avem timp, timp. mai e Este timp, timp, mai e. sigur. Ce să vă zic, fire întins și Doamne ajută. Doamne ajută, da. Standul 13, un posibil extra. Prima dată pe baltă, nu? Prima dată, În concurs. în concurs, prima dată În în viața mea în concurs, da. concurs. Standul 13 un stand de, din punctul meu de vedere, un stand de pește mare. Un stand de pește mare, da. Să vedem atunci. Dar după cum am început, Doamne ajută. aveți dreptate. Chiar îmi doresc să nu mă fi înșelat. Zero, Tara. Nu e, n-are. Ia, lasă la sacul tot cu sac, dar n-are. Are un pic ceva sacul. Are un pic jumate sac. 8, 9 și Na. 200 cu N-are, sacul. bagă-l înapoi cu sacul tot așa. Da, n-a trecut clasa, rămâne. Cerem mii de scuze. Nu e nicio problemă, foarte bine că ne-ați sunat. Nu e absolut nicio problemă. Acum aveți un... Avem un de de comparație. Exact. Extra 5. Ce să zic, Fiorentin și mergeți... Ați mai luat în afară de asta? Mai avem unul mai mic și unul mai două jumate. Se pare că peștele stă pe jumătatea bălții, pe față nu s-a luat decât un extra cântar. Are Am mai dâl dat- la cauz. Chiar nu? Sus l-am luat noi. Mădălin dâl. Mădălina are? Are, da, nu s-a făcut extra. A, da? Auzi. Ne întoarcem la el. Fiorentin și Mulțumim. Mulțumim și ne vedem pe podium acolo. Să sperăm. să nu vă supărați dacă vă mai deranjăm. Nu ne spărăm deloc, chiar vă rugăm. Doamne ajută la toate.
standul 5, avem un extra cântar. Echipa condusă de David, nu? Da, Capitanul echipei, nu? da. Așa. Dar nu există capitan. Și Madalin Târlă runner, nu? Păi el l-a prins. El l-a prins? Bravo, felicitări. Mulțumesc. Și Madalin runner, nu? Obligatoriu, Ana. Sigur. Nu e frumos când te depășiți copiii? Cel mai frumos. Cel mai frumos sentiment. Și cum a fost? Te-ai ținut pe el? Ți-a plăcut? Bine? Întrebat domnul Edi. I-a plăcut, mi-a făcut semn. Două kg 300. Auzi, 11. 11.525, felicitări. Bravo, da. Hai să-ți fac. Standul 11 în drill. Un pește mai mare. Sau dacă nu e mare, e foarte nervos. Da. Nu mai văd tirul. E în fața ta, nu? Da. Bravo. Bravo, băieții. E de extra? Sau e rău el? Are 5 kg, mă. Nu spune nimic, e surpriză. Surpriză, vedem la Marta. Mare peste Deci avem un extra. Se uite salteaua, reglementar. Cu saluntă foarte frumoasă. Asta de la spinning, te-a spus să le scot căligul din gură, că altfel... Ce e vorba? Acum ne spune domnul Fox. Tot în jur de 12-13 are și asta. 12. Treci pe 175 o să se oprească. 175. Felicitări, băieții. Faceți poză ceva? Să da, să-l mâncați sănătoși. Da. Să imediat. Mai mare. 13.975. Bravo. Felicitări. Gata, bă. Deci, Adrian? Te rog. Mersi. Pe grupuri de vechi, acum puțină liniște. Da. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru participare. A fost un concurs făcut pe viteză, pe fugă, o săptămână pentru înscrieri. Inițial am fost 14, am rămas 13, dar 13 da buni. Eu vă mulțumesc foarte mult. Și noi vă mulțumim. Ca și kilograme, s-au prins aproape 700 de kilograme, 687, nu? Parcă... Da, 86. Echipa de pe locul 1 a terminat cu 115 kg, echipa de pe locul 2 a terminat cu standul 11, parcă, nu? Dar cu 69 de kg și echipa de pe locul 3 57 de kg, dacă nu mă înșel. Să începem premierea celor 3 câștigători, iar captura, captura revine. Telefonul meu a fost și un telefon cu clasamentul, că nu știu numele. Captura revine standului, pot începe cu 10.
Deci, captura competiției, un frumos românesc de 18 kg 100, revine standului C10, Olaru Bogdan și Olaru George. Felicitări! Totodată vreau să mulțumim și lui Mircea Gheran pentru premiul de captură, produs oferită de Mircea Gheran. Știu că e de la celălalt, dar n-am ce să spun. Așa. Dar ne dai un George, că George nu e celălalt, e... Da, eu merg la... Felicitări, băieții, încă o dată. 18 kg 100. Sper că nu s-a închis telefonul. Ba da, poate îmi deschid și mie telefonul. Deschide și mie telefonul. Deschide și mie telefonul tot, George. Da. Nu e? Ah, merge direct? Ah, locul 3. Lasă-ți lei și mai târziu. Locul 3. Costa Gabriel și Dan Daniel, cu o cantitate de 57 kg. De nou. Locul 3. Să vă să mai rămâneți după aceea, un pic. Da, aici ne dăm de la poză. Stai la poză acum. Bă, fii atent să zâmbești frumos, mă faci de rușine, drag. Mulțumim, vă încadrezi bine? Fotograf. Și ăștia sunt cam tuțuri. De la soare! Surpriză! O surpriză plăcută, locul 2, Bogdan Florin și Constantin Alexandru. Pe 11 cu 39 de kilograme. Felicitări, băieți! Am și primul tău concurs, să-i bagă. Felicitări! Era bună. Locul 2. Felicitări, Bogdan! Sănătate, mulțumim frumos. Și cu asta am terminat, nu? Locul 1. Da. Locul 1 îl avem pe Șobi și cu Mihai de la MFR. Felicitări! O cantitate de 115 kg. Să ce burta? Vă rog frumos, haideți cu toții pe podium, dă-mi aparatul.